Salut, frații mei! Știu că n-am mai postat de mult, dar azi m-am gândit să fac un daily vlog. Este 12 noiembrie, se apropie ziua cea mare care o să vină Bebe. Și azi m-am gândit să încep să postez, cum am zis că vreau să postez de când se naște el până crește el mare, să vadă evoluția lui, cum a crescut. Și azi facem daily vlog, mergem la frizerie și când ne întoarcem montăm căruciul. Am ajuns și noi la Pantelimon, frații mei, uitați cu cine m-am întâlnit aici, cu emblema Pantelimonului. Care e frizer, nu că e finul, dar e tare. Deci n-am zis-o eu. E tare, credeți-mă că mulți Ar vrea. ar vrea să urce dealul, dar nu la toți trage calul. Și cum vă spuneam, am venit la frizerie la Pantelimon. Azi nu prea e de treabă așa, nu prea sunt programări. Facem și noi o curățenie dacă tot n-avem de tuns. Și revenim cu update. Revenim cu update, frații mei. Vreau să vă arăt când mă apuc de curățenie tot procesul cum fac curat în frizerie. Și hai să vedem. În primul rând, când mă apuc de curățenie în frizerie, îmi place să dau tot jos de pe blat, tot, absolut tot. Și ăsta o să-l dau jos, punem altul curat frumos, ștergem tot praful, tot părul de pe peste tot, dezinfectăm oglinda cu spirit, blatul ăsta, tot peseul ăsta, că fiind negre, vedeți și pereții griu ăsta întracit, ăsta merge spălat, e o lavabilă de asta ceramică, am înțeles, care merge ștearsă cu cârpă, dar uitați-vă și voi ce urme ciudate au rămas. O să-i mai șterg o dată să vedem. Și așa îmi place, să-mi pun toate astea deoparte și mașinile, toate încărcătoarele, toate nebunile astea să le pun deoparte și să încep cu zona asta prima oară. Să curăț bine de tot și pe dedesubt, să șterg oglinda, televizorul, aerul, tabloul ăla electric, tot să fie curat lună, după care eu fiecare produs în parte și mașină și tot le curăț și mi le așez iar frumos pe blat aici. După care ultima rămâne podeaua, care și e destul de pretențioasă pentru că e neagră, lucioasă. Bineînțeles și geamurile trebuie șterse și ele. Și revenim cu update. Mi-am pus o muzică frumoasă acolo și acum n-am cum să filmez în timp ce merge muzica, că mi-au copyright. Voiam să vă mai întreb ceva, dacă aveți idee să mă lăsați în comentarii. Deci în spatele televizorului și în spatele oglinzii nu se vede, dar am bandă LED RGB, da? Și în spatele televizorului la fel. Problema care este? Eu am încercat să lipesc banda asta în spatele televizorului în toate modurile posibile și imposibile. Inclusiv ea are un adeziv aici care văd că mai lipește un pic. Problema e că nu stă lipită de televizor. Am încercat și cu scoci și cu bandă izolier până și cu pistol de la de lipit, dacă știți ce zic. Am încercat, nu stă. Dați-mi voi o idee. Pe oglindă s-a lipit perfect. Deci dacă așa la atingere o simți aici. Și stă perfect. În spatele la televizor nu vrea să stea. Uitați-vă și voi să vede rău tot. Adică dacă o aprind, uitați că vă arăt imediat. Ia uitați ce frumos se vede pe oglindă. Ei, și dacă aprind la televizor, uitați-vă și voi cum se vede. Uitați-vă și voi cum se vede, vă rog eu frumos. Păi cine intră aici în frizeria asta? Ce o să zic? Ce-i pușcăria aia de bandele mâncați? Și eu o lipeam mai bine. Nu? Așa că dacă aveți o idee să-mi dați cu ce aș putea să lipesc banda aia acolo și acolo. De fapt toată. Dau televizorul jos frumos, din nou, să o lipesc pe toată. Dar să-mi spuneți cu ce, o să iau dracu silicon de la mamut, de la cel mai puternic, să lipesc cu ăla. Poate așa o să stea, dacă nu, îi dăm cu ciment, cu glet, cu vedem noi cu ce-i dăm. Vedeți, făi, ce am făcut lui David și o cruce așa, că el e mai credincios. Îți place domnul David? Da, foarte mult. Top. Gata, mâncava și gura voastră, am terminat și curățenia. Am zis eu că
fac curat, dar s-a întunecat și afară. A venit și fratele meu de la liceu. Ce credeți? Ți-am zis eu că azi o zi de aia mai așa în care n-am de treabă, dar știți cum e chestia aia? Când îți aprinzi țigara vine clientul, când te apuci de curățenie îți vine clientul și mi-au tot venit. Dar între timp am terminat și curățenia, am mai rămas să dau un mop pe jos și să șterg geamurile astea și plecăm acasă să montăm cariciorul. Salut frații mei, am ajuns și eu acasă. Mergem să facem niște cumpărături, după care ne apucăm să montăm căruciorul copilului. Mi-e foame de nu mai pot, vă spun sincer, nu mai pot de foame. Gata, frații mei, a venit și momentul să montăm căruciorul copilului. Am mâncat, avem burțile pline, acum dăm drumul la treabă. Chiar sunt curios cum o să arate, că în magazin arăta foarte bine. Unboxing, facem unboxing acum. În 3 în 1. Și în al 2 și scoică de aia de mașină. Ia vedeți culoare să moară bine. Black Diamond. Cum prost așa mișto. Palem de cărucior ce am luat la băiatul. Asta e o mică parte din el. Aici avem ăsta de la Copera așa frumos, să nu ningă pe el că vine iarna, acum vine Crăciunul. Trebuie să luăm și brad, să împodobim și bradul, mamă, câte avem de făcut. Asta nu știu ce e. Asta e geantă. Da, primi și o geantă la cariciorul ăsta. Tot rău de tot ce să mai. Vreau să băga și instrucțiile aici al cutii asta. Desfacem așa toate piesele. Mamă, eu aveți ruți. Mamă, dacă rămân fără roată la mașină, am ruți de revedere. Și aveți, frații, viețile mele. Ăsta e scaunelul de mașină. Mare frumos și pe aici mai avem niște ruți, un suport de... Stați așa să vă arăt ce suport este. De verică. Da. Revenim cu update. Ia vedeți mașină de curse ce am făcut aici. E de-aia de drifturi asta. E 46 de la modificat genetic. Rupe. Uite, se demontează așa volanul. Se pune și bucur. Fraților. Volan de piele. E îmbrăcat în piele cu cusături, aia vedeți. Eu un pic cam de mușmarul ăsta. Mă gândeam să pun așa un albastru cu negru, cu pianul black, ceva. Să fie puternic dezvoltat. Să-i mai dau câțiva căi în plus la cariciorul. Dar uitați-vă numerele astea. Îi punem frumos o evacuare, jante și dacă nu, facem cei mai căruți dintre cărucioare. Ia uitați. Mândere la filmarul. Și asta, dacă nu mă înșel eu, așa vine. Da. Și vine clipsat aici în astea. Bam, bam. Revenim, trebuie prinsă. normal. Revenim după ce îi punem roțile de iarnă.
you eternity later. Wow. Stai să luăm asta din cadru. 20 de minute mai târziu. Vină mai aproape să prezentăm. Scaune cu piele perforată. Bam. Buși calde, buși reci. Piele. Alcantara, alcatraz. Frumos. Avem aici perdeluță, că se decapotează. Avem buton pentru decapotare. Bam. Lunetă. Ja. Cauciucuri Michelin. Pe 18. Cu jante și cu discuri perforate pentru o frânare mai bună. Suspensii sport, pe perne de aer și cam asta e. Da. Lasă-mă deoparte. Gata, frații mei. Gluma, glumă, dar vedeți că l-am făcut numărul 1. Plus asta am uitat să vi-l arăt. Scaunul de mașină cu printerii Sofix. Și ai pelerină de aia de ploaie. Să nu plouă în mașină. Ca să merg cu decapotabila să na. Top. Oameni buni, asta este pelerina de ploaie care am uitat să vă arăt. Ce să vă mai zic? Cam asta a fost projecarul acesta, fraților, și cu daily vlogul de azi. Acum ne-am băgat și noi la televizor, că e finala Asia Express. Au rămas fotbaliștii și actorii în joc. Ne uităm și noi să vedem cine câștigă finala asta. Și ne revedem la următorul vlog. Nu uitați de like, share și subscribe. Și dacă vreți voi și un comentariu, vă iubesc.